Hei, salutare, eu sunt Andy și astăzi o să facem greșeli în Five Gang Forțini. Nu am ca scop să critic melodia pentru că îmi place destul de mult, e super bine făcută. Pentru că da, mai sunt unii care zic că eu critic tot și nu vreau să credeți asta. Păi vă las cu clipul atunci. Tot ce fac e forținii, alerg toată ziua, nu țin cont de opinii. Da, hai că i-ai dat bine la mașină, Shelly. Sunt prea forță forținii, eu dau toată noaptea, o iau razna vecinii. Și fac banii forținii, am venit, am mutat, am dispărut ca Houdini. Nu aș fi vrut să zic nimica de green screen-ul pe care l-ai folosit, dar ar trebui să zic ceva pentru că mașinile sunt puse cum ar veni invers, pentru că semaforul e în spate și semaforul ăla marchează roșu sau verde pentru mașinile care merg în cealaltă direcție. Și asta e greșeala. Am viteza luminii, nu poți să ții pasul, știi că noi suntem primii. Dacă așa o zi. Și nu înțeleg de ce femeia asta o pălește râsul așa de la nimic. Și cum nu se putea mai bine, trebuie să-mi iau și de green screen-ul ăsta din spate pentru că are o calitate extrem de nașpa. Nu știu de ce l-ai pus acolo, dar na. Știi că noi suntem primii. Camera record. În faza asta chiar că m-a făcut să râd prea mult. Deci în melodie se laudă că ei fac mulți bani la birou și apare Pain care își spală geamurile. Start, am un DOP smart, telefonul pe smart e mereu ocupat. Am muncit de am spart și am fost prea constant. Acum se întreabă cum fac banii instant. Am un Mustang, mănâncă din asfalt. Femeia în dreapta a fost cu mine din start. 1,60, dar sunt la nivel înalt. Eu și frații mei avem succesul garantat. Pentru că tot ce fac e forținii și o să țin așa până fac un mili. Mă vorbești cam prost, dar merge bine. Nu te supăra, nu e vina mea, yeah. Tot ce fac e forținii, alerg toată ziua, nu țin cont de opinii. Nu știu de ce am impresia că a făcut o colaborare cu o marcă de telefoane sau ceva în genul ăsta și am impresia că telefonul ăsta e fix cel pe care l-avea femeia asta la începutul clipului. Eu dau toată noaptea, o iau raza vecinii și fac banii forținii. Am venit, am mutat, am dispărut ca Houdini. Am viteza luminii, nu poți să ții pasul, știi că noi suntem primii. Azi că am luat o razna cât timp am fost. Nu știu de ce Gami are mania asta să-și pună mereu ochelari de soare, chiar dacă este într-o clădire, pentru că dă foarte mult de gol reflectoarele și na. Mea trec pe modul silențios, postează pe Insta, vrea să mă facă gelos. Și din nou, același telefon. Cum să fiu gelos când am buzunarul gros? Îmi permit orice, cumpăr tot cu banul jos. Bine boss, ai tu pe ai orgoliu, dar buzunarul tău poartă doliu. Stau cu quick în studio pe fotoliu, încă un hit în portofoliu. Tot ce fac e forținii, alerg toată ziua, nu țin cont de opinii. Sunt prea forță forținii, eu dau toată noaptea, o iau razna vecinii. Și fac banii forținii, am venit, am rupt, am dispărut ca Houdini. Am viteza luminii, nu poți să ții pasul, știi că. Cam atât a fost și cu acest videoclip, sper că v-a plăcut, nu uitați să-i dați un like, un share și un subscribe dacă v-a plăcut. Piesa este super belea, în total am găsit 7 greșeli și na, nu le consider nici greșeli, le consider mai mult niște neatenții pentru că se puteau evita și na, nu uitați să dați un pumn butonului de like, să vă abonați, ceau!